Asta e sârbă. Bă, dar Costi știe... Marius, Costi știe să facă, mă, băieți? Bă, fete știe, dar băieți nu știe, spun eu. Mă, eu spun eu că nu știe. Până să te mi-aduc aminte, că azi nu mă recunosc. Am renunțat la toate de nu mă mai mai bine din departe. La tine renunț. Ia-și pe Marius. Ce mici de față. Dăm întâi să mănânce și pe aia o trezăm atunci, la 12. Stă și după 12 să mâncăm. Dăm să mănânce înainte sau după? Să aibă noroc în viață, să crească mare. Gagicar ca moșul său, de banca moașă sa. Hai moașă sa, zi ceva acolo. Să fie iubit de toată lumea. Așa, moașă? Sănătate multă, bucuruță mică. Sănătate multă. Așa, moașă, și ce mai zici? Ce ursătorii mai pui? Ia. Bă, că acum a început să filme, zic că ăsta are obiectivul mai greu. Așa? Așa, și cu gagicile și cu ăștia? Așa, lasă-o la mâna asta, mai așa, să văd mai bine. Așa ție poză, da. Și cu banii? Și cu banii, să aibă noroc de bani, asta, și să tragă frumoase de păr, dacă nu-i convine ceva. Și mai bine încă o dată? Exact. Așa, da. Eee, să trăiască la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Alexuțu să trăiască, Alexuțu să trăiască, la mulți ani. Adică Florin Alexandru. Pe asta poți să pun pe film? Nu tu, că nu te filmezi pe tine, nu vezi.
Fac poză. Îl pun pe Facebook. Dau cu textul. Nu mă dau cu textul. Tabliță-blițul. Tabliță-blițul. Te va așa. Dacă nu intră. Nu-i văd bine. Bă, s-a prins blițul, da? Eu de bă, ăsta nu iese. Bă, vină mă mai așa. Bă, uite mă, nu vrea să iese. Dă-te mă că nu ne merezi butonul, că trebuie să ai de și tu subține. Ia uzi. A pus să face 8 imagini odată, așa, dracu. Ce serios e. Bă, vreau să nu-i bag cu maneta. Te bă. Haide mă că mai ai prins ăla. Bă, nu se văd pe alea micuțe. Nu face fără. Trebuie să mișcă și de aia. Trebuie să schimb vrăjeală. Mă că învățai vrăjeala.